Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Sunt Meme și ca de fiecare dată, înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin alături de voi, ca de fiecare dată, pentru a vedea ce ne spune energia în zilele ce vor urma. Luați de aici informațiile care rezonează cu voi, care se pliază pe situațiile voastre de viață și ce nu lăsați deoparte. Avem zile liniștite, mai ales pe data de 16. Am studiat niște lucruri foarte amănunțit și am avut o mare revelație. De fapt, ieri am avut o mare revelație în ceea ce mă privește pe mine personal, viața mea, originea mea. Mi-am reamintit foarte multe lucruri, de acum și din totdeauna. Și sigur că revelațiile acestea nu vin ușor, nu vin așa din senin, în timp ce eu mă plimb pe stradă, vin în urma muncii pe care o depun, în urma efortului pe care îl depun zilnic și pe care, iată, îmi permit să vă sfătuiesc să-l alocați și voi în ceea ce vă privește, pentru că veți avea satisfacții pe măsură. Vă doresc să aveți asemenea conștientizări, pentru că vă aduc liniște și vă aduc iubire necondiționată și vă aduc împlinire, să știți. Este foarte important și vă reamintesc despre anii 1998 și 1999, pentru că la mine acolo a sărit dopul. Cumva de acolo au început niște lucruri care și astăzi au încă un ecou puternic în viețile noastre și un impact major. De asemenea, vă mai aduc aminte faptul că perioada cuprinsă între 1772-1779 este iarăși una foarte importantă pentru această epocă în care trăim noi acum, pentru acest mileniu. Lucrurile se vor pune cap la cap, veți vedea cum Neptun începe și dizolvă încet vechiul și cum se recrează în jurul nostru o nouă lume. Tot ceea ce vedem în jurul nostru acum este un haos controlat, iar cine îl produce știe exact ceea ce face. Obiectiv vorbind, înseamnă că urmăm un scenariu. Așa am ajuns la conștientizările personale. Suntem toți prinși într-un scenariu, care de foarte multe ori se întrepătrunde cu scenariul altor oameni, ba chiar cu scenariul colectiv al nostru, al tuturor, să spunem că mergem în concediu. Avem în acea perioadă de spațiu și de timp un scenariu comun, să fim în același loc și să proiectăm ceea ce vedem toți la oaltă. Este ca și când am trăit într-un joc video și fac această comparație doar așa de dragul conversației, pentru că am undeva în mine convingerea că trăim într-un fel de joc. Scenariul este predefinit, dar avem și capacitatea de a ne trezi din acest scenariu și de a fi propriul nostru regizor de platou. Adică avem această putere să schimbăm regulile jocului sau pur și simplu rămânem inconștienți toată viața și vedem cum de fapt viața ni se întâmplă pentru că ea este prestabilită. Să vedem despre ce este vorba. Ce ne aduce energia acestor zile? Ne poartă pe firul emoției, să știți, energia. Uite, un con. Conul este asociat cu glanda pineală, cu cel de-al treilea ochi și cu capacitatea de a vedea cu claritate, clar vederea lucrurile exact așa cum sunt ele, adevărul golgoluț, ceea ce face și Uranus în Gemeni de altfel. Vitalitate, longevitate și perseverență. Avem aici un frumos număr 3 și o origine. Poate fi o dinamică de 3, poate fi ceva legat de energia de copil, poate fi un tipar de 3 prin care voi treceți. Odată la 3 ani se întâmplă ceva, sau poate fi acest tranzit al lui Saturn care are loc odată la 3 ani. Busuiocul, prosperitate, noroc și iubire. Sunt foarte multe lucruri care vor apărea sau vor reapărea în ceea ce privește relațiile de iubire, dar nu neapărat care, să spunem, că duc către zona împăcării, ci redevin de actualitate emoțiile, gândurile, prezența oamenilor care au fost în viața voastră până acum, pentru că este necesar să înțelegeți acea dinamică, să înțelegeți ce s-a întâmplat acolo, ce a fost activat în voi și cum ați evoluat în urma acelor relații. Și sarea, sigur că da, protecție, posibilitatea să eliberezi, să te protejezi de energie negativă și negativitate. O ocazie fantastică să rezolvi ceva ce are legătură cu relațiile tale, cu viața ta,
pentru a te putea elibera de convingeri personale, pentru a putea clarifica situații care au fost lăsate așa în eter, pentru a sta față în față, poate, cu o anume persoană din viața ta, acolo unde nu exista încheiere sau unde cineva a crezut, tu ai crezut și s-a creat o mare neînțelegere. Atât busuiocul cât și sarea sunt elemente de curăță și conul de brad de asemenea. Curăță, înalță, gândire elevată, maturitate și noroc, șansă. Șansa să îți iei ceva de pe suflet, șansa să lămurești odată și pentru totdeauna ceva, loialitate, încredere și credință. Se poate restaura încrederea. Uite, avem aici un Golden Retriever. Știți că eu iubesc foarte mult animalele și mai ales câinii. Retrieverii sunt câini de vânătoare. Undeva unde îi simți că ești neîndreptățit, se face dreptate. Și începe de acum acest proces de îndreptare a lucrurilor, de eliberare la nivel de suflet, de povara pe care o porți, de gândurile acelea care nu ți-au dat pace. Mulți ani și spionare, mediile de socializare, informare și canale de informare. Cineva se interesează de tine sau poate s-a întâmplat ceva în mediul online sau poate este momentul acum să înțelegi tu o dinamică a trădării în cazul în care ai trecut prin așa ceva sau să nu te mai simți trădat, să nu te mai simți ca o victimă într-o anume situație în care ai fost prins sau prinsă. Cineva ar discuta cu tine, dar nu are acces, se teme de consecințe. Este un mesaj puternic pentru o parte dintre voi sau pentru toți, pentru aceia care rezonați cu mesajul. 8 de monede, poate fi cineva cu care ați lucrat, magicianul, o persoană carismatică, 9 de bâte, o relație intensă, 6 de spade, care a rămas blocată în timp, pajul de cupe. O relație pură. Pentru unii dintre voi se poate clarifica o relație care a început frumos, care a avut foarte multă puritate, care a avut sens în viața voastră și a fost de suflet, dar care dintr-un motiv sau altul nu s-a putut concretiza, nu a putut dura, nu s-a putut materializa, să spunem, nu a putut crește în mai mult decât a fost. Pentru zona de relație există o posibilitate ca prin intermediul unei activități zilnice sau prin intermediul unor lucruri administrative pe care le faceți la nivel de rutină sau la locul de muncă să cunoașteți pe cineva, să înceapă o idilă, să înceapă o frumoasă poveste de iubire. Unii dintre voi aveți un admirator secret și este cineva care se uită către voi cu foarte multă admirație, cu profundă admirație și cu respect. Pentru aceia dintre voi care sunteți în relații deja formate, este o regăsire, este o reconectare, este o călătorie, o deplasare sau este acea ocazie în care găsești în tine atât tu cât și partenerul tău capacitatea de a sta unul lângă celălalt în tăcere și vă conectați fără să spuneți nimic. Pur și simplu energia voastră lucrează. Exact așa. Unii dintre voi veți avea capacitatea să vă conectați unii cu ceilalți prin telepatie, prin clar simțire, prin clar vedere, să vă simțiți de la distanță și să vă spuneți exact ceea ce celălalt are nevoie să audă în acel moment. Iar asta este înțelepciune, sigur că da. Pe zona planului material, ceva îți iese bine, ești obosit, dar vei vedea că nu este atât de grav sau vei vedea că scapi mai repede de ceva anume. Ai parte de o reușită, de o împlinire, de o satisfacție personală, financiară, personală, în sensul că te liniștești tu, nu mai ești așa agitat în perioada ce urmează. Poate fi financiară pentru unii dintre voi, o creștere financiară. 4 de spade, înviere.
După o lungă perioadă de absență, după o lungă perioadă de tăcere, învie ceva. Cineva este pregătit să treacă peste obstacole, are experiență, își asumă responsabilitatea sau riscul. Este o persoană aici care își asumă un risc pentru tine sau de dragul tău, sau care poate se gândește ce să facă. Încă nu acționează. 6 de spade este o situație cât de cât de compromis și o ușoară zonă de confort. Este ca și când s-ar tulbura prea tare apele dacă ar acționa acum, dar va bubui ca și turnul la un moment dat energia și va fi împinsă de la spate, de o chemare să vă conectați. Pe la locul de muncă poate fi vorba despre liniște. Am câteva zile, am acest răgaz să mă regenerez. Lucrurile merg liniștit. Pe zona de sănătate puteți termina un tratament. Încercați să reduceți un tratament. Ori sunteți sfătuiți să o faceți, ori vă simțiți mai bine zilele acestea. Atenție la amețeli. S-ar putea unii dintre voi să aveți nevoie de mai multă odihnă. Atenție la sistemul nervos, pentru că este ca și când se taie filmul. Nu vedeți sau aveți o stare de amețeală, vă pierdeți echilibrul. 10 de cupe. Respirați ușurați. Se întâmplă ceva ce așteptați de mult timp unii dintre voi. O revenire la viață. Poate fi și la nivel fizic. Vă revine vederea, vedeți mai bine. 2 de spade, exact cum spuneam, pentru aceia dintre voi care așteptați o soluție, un răspuns de undeva anume, acea persoană este încă în expectativă, analizează, este cuprinsă cumva de o teamă, este o persoană analitică care pune în balanță, cântărește foarte bine ceea ce vrea să facă, însă își va pierde cumva controlul, chemată, da, din spațiul acesta energetic, eteric, de suflet, de undă, de frecvență, de vibrație, să vă caute sau să vorbiți. 2 de bâte, o planificare, o etapă în care voi sau cineva drag vă gândiți. În cazul în care vă gândiți dacă ceva anume merită efortul vostru, indiferent că vorbim despre un loc de muncă, despre a vă duce până la piață sau nu, despre a face ceva sau nu. Analizați îndeaproape pentru că veți avea tendința să fiți cuprinși de frică. Dar până la urmă veți vedea că energia vă cheamă, vă împinge de la spate pentru că ceva bun vă așteaptă. Este ceva acolo pentru voi sau cineva. 2 de monede. Sigur că această decizie are un impact și, așa cum spuneam la începutul săptămânii, cu Uranus în Gemeni, pe planul acesta mental, trebuie să fim foarte atenți pentru că există o disociere, există o bifurcație, există o separare. Nu este neapărat valabil faptul că dacă aleg ceva, sacrific altceva, ci pot să îmi găsesc un punct de echilibru și să împac absolut toate ariile importante din viața mea. Pe de altă parte, o confuzie se clarifică sau voi vreți să clarificați ceva și acea situație se clarifică. Avem 2-ul pe masă, parteneriatul, echipa, lucrul în echipă, un contract, 2 de cupe, o împlinire, renaște ceva. Ori vă îndrăgostiți, ori sunt zile bune la locul de muncă, ori vă reconectați, poate energetic, cu cineva drag din viața voastră, poate cunoașteți pe cineva, niște sentimente vechi ies la suprafață sau poate fi vorba despre faptul că, deși nu te-ai văzut cu cineva de mult timp, acea relația voastră, acel ceva al vostru, nu a fost dat uitării, renaște, se reaprinde. Pentru alții dintre voi este o împlinire sufletească, este o soluție, un parteneriat, o mână de ajutor. Te sprijină cineva. Trebuie doar să ceri ajutorul, pentru că tu ai tendința de a te izola, de a nu spune oamenilor ceea ce trăiești. Spune ceea ce ai pe suflet, pentru că primești ajutor.
cere și ți se va da. Spune oamenilor ceea ce trăiești sau spune-i acestei persoane ceea ce ai pe suflet. Am auzit ceva de genul este prea mult, a fost prea mult, a fost prea intens pentru unii dintre voi. Ori un loc de muncă unde ați fost bine plătiți, dar a fost foarte obositor, ori ați lucrat prea mult și nu ați fost remunerați pe măsura efortului depus și acum aveți ocazia să reglați aceste lucruri. Ori faceți prea multe lucruri deodată, posibil unii dintre voi chiar pentru copiii voștri sau pentru cineva din familia voastră care vă solicită frecvent ajutorul. Și este prea mult. Aveți acum un prilej să vă luați o vacanță, să luați o mică pauză sau după o perioadă foarte lungă de izolare, de pauză realmente, în care nu s-a întâmplat prea mare lucru în viața voastră, acum începe acțiunea. Un mesaj. O anume persoană analizează ce să vă scrie. Veți comunica cu cineva. Pentru alții dintre voi s-ar putea să fie o întârziere în realizarea unor acte, a unor documente. Dar veți reuși să obțineți rezultatul. Este doar o chestiune de timp. Aveți un pic de răbdare pentru că situația se aliniază, se liniștește. O călătorie, un început. O rescriere, așa cum v-am spus, a jocului. Vei avea un cuvânt important de spus în perioada ce urmează sau vei avea un impact major în viața cuiva, vei face o impresie foarte bună undeva, vei conta, ești relevant. Acesta este mesajul pentru tine, pentru astăzi. Ești relevant într-o anume situație importantă la care tu te gândești acum. Să vedem ce ne spun și talismanele. Uite, poți rezolva ceva vechi, ceva ce te-a înfuriat, poți scăpa de o furie sau poți descoperi că te-ai înșelat în legătură cu ceea ce ai crezut, că nu aveai toate datele problemei, că nu ai știut adevărul, că nu ai fost foarte bine informat și te-ai enervat degeaba. Furia, ficatul, enzime, atenție la enzime pentru unii dintre voi și la analize, tristețe. O mare bucurie, 99% baterii, o mare bucurie, plămânii sunt legați de tristețe și pe de altă parte de Gemeni, unde a intrat Uranus acum, care te ajută să-ți găsești liniștea. O surpriză. Începe de acum, până în perioada sărbătorilor, până în perioada acelei luni noi din Săgetător, vei ști ce se întâmplă, vei avea confirmarea, poate fi oricând, din nou magicianul, o comunicare, are perioada sărbătorilor un rol în ceea ce se întâmplă acum în viața ta. A pornit de atunci, s-a întâmplat atunci, este un eveniment important atunci. Judecata și protecție divină. Pe zona de sănătate, ceva crește. Ai cale liberă, să știi. Nu vei fi oprit. Vei avea o șansă, fără impedimente. Nu ai nicio piedică. Fii atent la ce-ți dorești. Ceea ce-ți dorești este tot una cu ceea ce gândești, cu ceea ce ai, cu ceea ce faci, așa cum am spus. Ai curaj, ai impulsul acela de copil să lămurești situația, să lași deoparte vina, rușinea. O veste extraordinară pentru unii dintre voi și o deblocare fantastică dintr-o situație care a produs haos în viața ta. Iubire necondiționată. Nu ai nimic de împărțit. Scăpați de o durere unii dintre voi. De o provocare majoră. Pentru alții dintre voi sunt vești bune. Ați primit, urmează să primiți vești bune în ceea ce privește copiii voștri care se desprind de cuib. Dragonul și ursul
și o hienă, pisicuța, tot regnul animal aici. A fost o replică. Cineva a căutat să te compare cu o anume persoană sau a ales pe altcineva, dar s-a înșelat în alegerea făcută. Poate fi vorba despre o companie care a ales alt candidat în urma interviului, poate fi vorba despre faptul că cineva a primit un sfat și de la tine și de la o altă persoană și nu te-a ascultat atunci când ai oferit sfatul. Poate fi vorba despre o relație de iubire, dar acum meritul tău este recunoscut. Strălucești. Strălucirea ta va fi vizibilă, vei fi remarcat, ești relevant. Înalta preoteasă. Ești iubit în secret, respectat în secret de cineva. O persoană care urmează. La un moment dat veți sta față în față, urmează să facă un pas. Iar pentru alții dintre voi este evoluție, este eliberare de un obstacol major, de o durere, de o greutate pe care ați dus-o, ați ținut-o lângă voi și gata, s-a încheiat, până aici a fost. Egalitate, călătorii și armonie, o bucurie și la nivel financiar, dar și în plan personal. Ai parte de o bucurie, ceva ce ți îndulcește viața. Situații pe care n-ai digerat-o, nu puteai trece peste. Nu puteai trece peste. Se încheie, simți că poți zbura, precum un fluture. Vă mulțumesc foarte mult. Vă doresc să aveți zile minunate, să fiți bine, sănătoși și iubiți oriunde v-ați afla și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!